Salutare la toți! Astăzi vom repara ceva din gama semi-profesională. Este un aparat profesional la o singură fază și puteți vedea aici problema lui. Funcționează bine, nu are nicio problemă, doar scurgeri de ulei. Noi suntem datori să-l desfacem, să observăm de unde vin scurgeri de ulei, înlăturăm și îi dăm pași mai departe să lucreze. În continuare vom desface, vom verifica, vom schimba ce este necesar. Rămâneți cu noi! Filtrele sunt curate, roata doar este ruptă. Păcat, s-a rupt roata. Scurgerea de ulei, după cum se vede, este pe pistoane, inelele de ulei, în locul îmbinării flanțului pistoanelor cu carcasa motorului nu sunt scurgeri, este scurgere doar pe pistoane. Pe semne că s-au uzat inelele, trebuie înlocuite și această mașină va funcționa în continuare fără probleme. Este ceva obișnuit. Inelele de presiune încep a curge în regiunea asta. Aici se depun săruri. Sărurile uzează inelele de ulei. Apa nimerește în ulei, uleiul curge afară. Toată problema. Verificăm pistoanele, curățăm totul, facem totul ideal, schimbăm inelele și va lucra în continuare. Acestea sunt inelele de presiune 33 de ulei.
s-au uzat astea, au nimerit apă, le-au stricat pe asta. Durata lor de funcționare depinde de calitatea apei, de cât de mult lucrează în continuu, adică cât de tare se înfierbântă uleiul, pistoanele. Asta tot. Cu cât mai mult timp o să lucreze fără oprire, o să înfierbânte motorul cu atât mai repede, pentru că asta se îmbăr. Nu este făcăăm sau inelele astea sunt îmbăr. Astea sunt, nu știu, deci materialul e ceva mai tare. Dar, deși aș spune că aceste inele țin până la 60 de grade. Prin construcția dată, unde răcirea este cu aer, avem motorul, unde are aripa asta de răcire, morișca de răcire în spate, se permite până la 60 de grade. Unde nu e răcirea cu aer, e răcirea cu apă, se permite numai până la 40 de grade. Cam asta.
spălat puțin carcasa. Cam asta e.